Astăzi m-am gândit să facem o meditație toți împreună despre ceea ce să ne încălzească sufletul. Așa că am nevoie de voi să-mi citiți titlul, pentru că e așa frumos. Mirabela. Iisus și eu. Iisus și eu. Îți face așa cald la inimă când spui numele la cineva și când îl alături la tine. Când, de exemplu, spui Dantes și Mirabela, știi că este ce acolo? E o uneală. Așa. Deci este o unitate. Da. Este ceva ce se strânge împreună. Când spui, de exemplu, o mamă și un copil, ce frumos. Da. Atunci spui numele tău și zici Robert și Samuel. Zici, e frumos. E o uniune acolo care se o face. Așa că m-am gândit că astăzi pentru noi, ca o hrană spirituală, să ne gândim că Domnul Iisus este alături de noi. Și atunci spunem Iisus și eu. Iisus și eu. L-am descoperit pe Iisus undeva. Să vedem unde îl putem descoperi pe Iisus. Și aș vrea să încep de la început. Ce vă spune Samuel, poza asta care o vezi? Despre ce crezi tu? Despre cine crezi tu că este vorba când vezi poza aici? Je sais pas. Nu știi? Non. Ia uite-te bine. Non, j'ai regardé, je vois. Nu? E un înger. Ia uitați-vă bine la trăsături, Gabriel? la felul lui de a Îngerul fi. Gabriel? Ia uitați-vă bine. Îngerul Lucifer. Mersi, Dantes. Este Lucifer. Ce te-a făcut să te gândești că este Lucifer, și adică Satana? Pentru că stă cu spatele. Da. Vedem, dacă ne uităm bine la privire, Făceau faptul că stă deja cu spatele către încruntată. fața deja este schimbată, da? Și este Nu-i să place vede- ceva. Deci nu-i place ceva. Ce arată? Arată răutate și mai înainte de asta aș zice altceva că arată. Mulțumire. Mulțumesc, Mirabela. Arată spatele. Nemulțumire. E ca și când știi, sunt nemulțumit Da. de ceva ce se întâmplă. E pervers. Așa. Ce s-a întâmplat sus în cer?
Cine mă ajută? Aș vrea să colaborăm cu Un toți. război. Mulțumesc, Roberta. Deci sus în cer s-a întâmplat un război. Ce s-a întâmplat în acest război? O revoluție, o revoltare, Așa. ceva. Cine a fost capătul acestei revoluții? El a fost capul la Da. toți. Deci Lucifer. Prin ce a început? Și tu l-ai spus. Da. Prin ce? Printr-o Mulțumim. Nemulțumire. Da. printr-o Nu s-a jaluzie. mulțumit Da? cu ce a fost. Nu era mulțumit de starea lui. El era acolo ce? Era dirijorul corului îngerești, avea o asemenea responsabilitate și o frumusețe de întrecea pe toți ceilalți. Da, da. Dar el vrea ceva mai mult. El vrea să ajungă acolo unde? Să fie la nivelul la Domnul Iisus Hristos. Să fie acolo ca Fiul lui Dumnezeu, să fie lângă Tatăl, să facă parte din Consiliul Ceresc. Și atunci a început să fie cum? Nemulțumit. Și când a înălțat nemulțumirea în inima lui, a început să provoce ce? Păcat. Ce a făcut Lucifer? Vine înapoi, am crezut că am pus poza. A avut un plan A avut un plan. Și ce a făcut? A încercat să... să-i tragă pe toți de partea lui. Așa. Da. A început vorbirea de rău. Vedeți unde ați început? Nemulțumire. Nemulțumirea a dus către vorbirea de rău, a dus către invidie, Bârfă. bârfă. A început să-L vorbească de rău pe Dumnezeu Tatăl și pe Domnul Hristos. Și a început să trezească îndoială în inimile celor care erau acolo prezenți. Crezi tu că Tatăl e corect? Crezi tu că Dumnezeu, legea lui este corectă? Și deci a început să provoace ce? Îndoială în inimile lor. O treime dintre îngeri, dragii mei, sunt enormi îngeri în cer. Sunt miliarde, miliarde, se zice. Deci foarte mulți, numărul lor este foarte mare. Deci o treime dintre ei a reușit ca să-i tragă de partea lor. De partea lui. De aceea toți aceștia au devenit ce? Demoni. Da. Pământul nostru a fost creat. Adam și Eva. Totul era perfect. Planul lui Dumnezeu nu s-a oprit acolo cu Lucifer. A mers înainte. Da. O să vedem cum a mers mai departe planul lui Dumnezeu. Pentru că caracterul lui Dumnezeu a fost vorbit de rău în fața întregului univers. Da? Deci caracterul lui a fost vorbit în fața întregului univers. Iar acum când cineva te vorbește de rău, omenește, ce încerci să faci? Rău. Da. Trebuie să te justifici. Că nu, Deci să arăți că nu că nu e adevărat. Nu e S-a adevărat. arăs Da? dreptate. Deci să arăți că nu este adevărat. Și acum o să vedem ce s-a întâmplat. Deci, nu mai vorbim de... Ne oprim un pic acolo și continuăm cu pământul nostru care a fost nou creat. Totul a fost frumos. Totul a fost perfect. Îmi place imaginea care o ales-o Estela pentru că arată foarte frumos aici că omul locuia împreună cu animalele, împreună cu natura perfectă în jur. Totul era ideal. Zice că Dumnezeu s-a uitat și a văzut că toate erau Foarte bun. foarte bune. Nu bune. Foarte bune. Deci totul era la superlativ. Totul era perfect. Au fost puși în gardă. Au fost puși, li s-au spus, li s-a tras atenția. Vedeți că în cer s-a întâmplat ceva. Dar omul a făcut încă. Ce a făcut? A ascultat. A auzit. Și știți bine ce s-a întâmplat istoria? Că Satana s-a dus peste tot în toate celelalte lumi ca să găsească o lume, pentru că el a fost aruncat din cer afară. Deci își căuta pe cineva ce căuta? Aliați. Ceva unde el să poată domni împreună cu îngerii lui. Și iată că ei au ajuns pe pământul nostru. Și ce s-a întâmplat aici pe pământ? A reușit să-i A păcălească. reușit să-i se deschidă o cale. Și iată că pământul nostru, care înainte era perfect, care nu avea nicio urmă de păcat în el și nicio urmă de suferințe, de durere sau de tristețe, iată că datorită faptului că a pus la îndoială și Eva a acceptat și Adam a acceptat și au mâncat din acel pom, arbore, al binelui și al răului care era interzis, iată că păcatul a intrat în lume, în pământul nostru. Iar cine a preluat conducerea?
Satana. Ce s-a întâmplat atunci? Da, atunci le-a fost rușine, s-au ascuns. Le-a dat afară. A fost dați afară de Le-a dat afară. Atunci s-a făcut prima dată jertfă. Atunci prima dată Dumnezeu a trebuit să sacrifice ca să le facă haine de piele. Da? Ca să nu li se vadă guriciunea, cum se spune, și a trebuit să-i dea afară. Nu știu dacă observați înainte, așa frumos aveam poza aceea în care animalele erau împreună și totul era perfect, în care nu exista nicio urmă de durere, de tristețe sau de supărare sau de altceva. Și uitați-vă, și aș vrea să vă uitați după aceea ce s-a întâmplat. Vedeți? Da. Ce vedeți? Samuel, ce vezi tu acolo sus? Și animalele. O fiară acolo. O fiară. Vedeți animalul, deci vedeți ce schimbare și vedeți mărăcini. Dar îmi place această poză pentru că arată cum era, deci lumina, și cum a devenit după aceea pământul din cauza păcatului. Te rog, la început să fac și eu câteva. Deci, din cauza păcatului, pământul nostru, nu numai că noi am suferit, ci a suferit și natura, și animalele, și absolut totul. Pentru că păcatul a pus stăpânire, deci cine a pus stăpânire? Diavolul pe planeta noastră. Aici am nevoie de cineva să-mi citească versetul. Hai Samuel, ce ți s-a dat? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu pentru ca oricine îi crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Mulțumesc! Acesta este versetul de aur care se găsește în Ioan 3:16. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea. Deci, iată, pământul nostru se răzvrătește împotriva lui Dumnezeu. Ce trebuie să facă acum Dumnezeu? V-ați ales aliat pe Satana? Stați cu el! Asta a făcut? N-a făcut. Nu. Deci, în momentul acela, deja Dumnezeu a făcut un plan de mântuire. Dumnezeu a făcut un plan de răscumpărare. Vreau să vă întreb ceva. Samuel Firețeanu, așa vă putem. Ce faci tu când pierzi un lucru? Îl caut. Îl cauți, mulțumesc. Și cum îl cauți? Mai ales dacă e un lucru prețios. Peste tot. Deci faci tot ce cu putință ca să-l găsești. Da. Pentru că este un lucru prețios. Iosif, ai pierdut vreodată ceva? Da, Și ai fost trist? normal. Și ce ai făcut? M-am căutat. Și când l-ai găsit? Eram foarte bucuros. Mulțumesc. Deci iată ce se întâmplă atunci când reușim să găsim lucrul care l-am pierdut. Domnul Hristos, Dumnezeu, a pierdut pământul nostru. Pentru că Adam și Eva i-a dat și l-a lăsat stăpânire la Satana. Ce s-a întâmplat atunci? Ce a făcut Domnul Dumnezeu atunci? A făcut un plan. A făcut un plan de răscumpărare, de salvare. El a vrut să caute ceea ce a fost pierdut, ceea ce lui aparținea, din cauza alegerii greșite s-a îndepărtat și a făcut un plan. Și planul acesta a fost ca să-l dea pe singurul lui Fiu. Pentru ca orice om de pe pământul acesta care va crede în El să nu piară, ci să poată avea speranța de a fi recâștigat, să aibă speranța de a-și credea din nou viața Domnului Hristos și de a fi mântuit. Textul acesta este minunat, pentru că nu-ți trebuie multă filozofie pentru a fi mântuit. Filozofia este doar acceptarea acestui lucru. Și aș vrea să vă duc un pic așa, pentru că știți cu toții istoria, dar astăzi e o zi deosebită în care să ne readucem aminte cât de important a fost prețul plătit pentru răscumpărarea noastră, cât de mult l-a costat pe Dumnezeu și cu câtă durere a trebuit să facă acest plan pentru salvarea noastră. Ce s-a întâmplat? Care a fost planul? După atâta mare timp, după 4.000 de ani de așteptare, în care copiii lui Dumnezeu, patriarhii și tot poporul lui Dumnezeu așteptau să vină ce? Pe cine așteptau ei? Mesia. Mulțumesc, pe Mesia. Și l-așteptau. Și iată că în cele din urmă vine. Mesia. S-a născut. A luat ființa umană. S-a născut ca ce? Ca un om, ca un bebeluș.
exact cum ați fost voi mici, pentru noi este ceva ce ne depășește. Mintea ne depășește. Cum este posibil ca Dumnezeu să se întrupeze într-un om și să ia natura noastră omenească? Dar uite că a fost posibil. Și n-a luat-o ca atunci la Adam și Eva, acum la început, ci a luat-o după 4.000 de ani, în care caracterul și moralitatea oamenilor era căzută. Și iată-l pe Domnul Iisus că ia chip de bebeluș. Toată viața lui a fost un exemplu perfect. De ce? Ce ne-a arătat Domnul Iisus Hristos prin viața lui? Viața lui, Viața lui, trăirea, el nu avea păcat. comportamentul lui. Comportamentul, cum se purta cu lumea, cum le vorbea. A fost pentru noi toată viața Domnului Iisus până la 33 de ani, a fost pentru noi ce? Un exemplu de urmat. Un exemplu de viață. Un exemplu de lepădare de sine. Un exemplu de umilință. Un exemplu de răbdare. Un exemplu de sacrificiu. Până la 30 de ani a muncit în familie, întreținând pe frații și pe surorile lui. Da? Deci în toate lucrurile acestea, Domnul Iisus Hristos este ce pentru noi? Un model. De la 30 de ani a început lucrarea lui pe pământ ca să învețe oamenii. Să le aducă învățătură și învățături importante despre Tatăl, despre Împărăția Cerească, despre cum trebuie să trăim, despre cum trebuie să punem în practică legile și poruncile lui Dumnezeu. El a fost împlinirea legii pe pământ, pentru că El a trăit și a respectat fiecare poruncă. Nu a existat un om pe pământul acesta care să fi fost ispitit cum a fost Domnul Iisus Hristos. Încă de când a fost un bebeluș, Satana a văzut că acolo este un pericol. A înțeles că se întâmplă ceva deosebit. Și a început pe acest bebeluș să-l urmărească. Da. Vă aduceți aminte? Cât știți istoria, ce au încercat să facă? Să-l omoare. Da. Și a trebuit să fugă unde? În Egipt. A trebuit să fugă în Egipt ca să stea acolo până când... ca să poată apre să vină, ca să poată să-i salveze viața. Deci, vedeți, a fost urmărit tot timpul. A trăit și a copilărit în Nazaret. Dacă unul dintre noi spune, Doamne, noi am trăit într-un cartier în care am fost puși mult la vestul, acolo sunt oameni care fumează, bea, fac lucruri rele, deci am fost ispitiți. Am fost ispitiți să luăm pe căi greșite. Nimeni n-a fost mai ispitit ca Domnul Iisus Hristos. Nazaretul era renumit pentru răutatea lor. Era renumit ca un oraș care nu ieșea ceva bun din el. Așa cum spune Natanael când a fost întrebat, Nazarian, păi iasă ceva bun din Nazaret. Deci, dragii mei, Domnul Iisus Hristos, toată viața lui a fost o viață de lepădare de sine, de sacrificiu, un exemplu de bunătate, de milă, un exemplu care să ne rămână un model. Dacă vrem să ne comparăm cu cineva, nu te compara nici cu soțul sau soția ta, nici cu fratele sau cu sora ta, nici cu altcineva, nici cu colegii tăi, compară-te cu cine? Cu Domnul Iisus Hristos, pentru că este modelul. Și iată, la 33 de ani, la încheierea misiunii lui pe acest pământ, vreau să vă transpun în imaginea aceasta care se petrece unde? Copii, unde se petrece imaginea? În grădina Ghețemani. Iată-L pe Domnul Iisus Hristos înainte ca să fie crucificat. Cum îi se găsește El în grădina Ghețemani? Trist, în rugăciune, frică. A fost momentul în care El luptă. A fost momentul în care El bea paharul. A fost momentul în care El acceptă ca să poarte păcatele mele și păcatele fiecăruia care îl acceptă pe Domnul Hristos. A fost momentul în care El a trebuit să accepte să plătească prețul pe care noi trebuia să-l plătim. A fost momentul în care El a acceptat și a să ducă planul divin până la sfârșit. Și iată-L aici. Unde sunt ceilalți ucenici? Erau acolo, mai cuvântul meu. Cum este El aici? Părăsit. Singur.
singur. Dacă este cineva dintre voi care s-a simțit vreodată singur în viața lui, să știți că Domnul Iisus Hristos a simțit mai singur ca voi. Domnul Iisus Hristos a fost singur, dar El avea pe cineva totuși. În momentul acesta, cu toate că păcatele erau asupra Lui și simțea deja povara păcatelor, El ce făcea? Se ruga. Dar știți că ce este cel mai frumos? Este că El le spune ucenicilor Lui, vegheați împreună cu mine. Ei n-au putut. Și natura omenească ce face? Se duce să vadă, avea nevoie de un cuvânt de încurajare. De câte ori ați trecut și voi prin greu și vedeți parcă ai nevoie ca cineva să te ia în brațe. Ai nevoie să spună cineva, te iubesc. Și se duce Domnul Iisus Hristos și când se duce acolo, ce vede pe ucenicii Lui? Dormind. Și atât pe Domnul Iisus din nou, singur, cu povara păcatelor asupra Lui, că vine și cade din nou în rugăciune. Și se roagă, dar atât de mult se roagă și atât de puternic se roagă încât prin porii pielii Lui ieșea ce? Sânge. Sânge, dragii mei. Ați suferit vreodată în așa de multe cât prin porii pielii să vă iasă sânge? Nu. Deci atunci să nu ne mai uităm. Să ne gândim că Domnul Hristos a suferit pentru mine mai mult decât oricând. A plâns. A fost momentul în care El a spus, Doamne, Tată, facă-se voia Ta. Nu cum voiești Tu, nu cum voiesc eu, ci cum voiești Tu. În momentul acesta, acceptarea de a duce până la capăt planul de mântuire este luată. Atunci când accepți ca Domnul Hristos să conducă viața ta, ce vine în pacea? Adineauri discutam toți împreună ce vine în inima ta. Suferință. Pace, când accepți. Acceptarea că Domnul Hristos conduce și Mirabela zicea, eu n-am altceva ce să fac decât să accept că Domnul Iisus mă conduce. În momentul când accepti lucrul acesta, Dumnezeu ne dă pacea. Zice, cere cu inimă tare, tu îi chezlășuiești pacea, dar pacea căci se încrede în tine. Deci în momentul în care ne încredem în Dumnezeu, Dumnezeu ne dă această pace. În primul rând ce trebuie să fie acceptarea. Accept, Doamne, că Tu mă iei în stăpânirea Ta. Accept că Tu porți povara în locul meu. Eu nu știu cum să fac momentele de acestea. Eu nu știu pe ce cale să o iau. Eu nu știu care e situația prin care eu o să trec. Dar accept că Tu mă conduci. Și atât pe Domnul Iisus Hristos, care acceptă să ducă planul de mântuire pentru mine și pentru voi, până la capăt. N-a fost ușor. A fost o luptă în continuă. Și cum îl vedem aici, nu a fost susținut de nimeni. E greu. E greu ca în momentele de tristețe și de supărare și în momentele când te lupți, să nu fie nimeni care să se roage pentru tine. Fotografia aceasta nu este prea strălucită, dar îl vedem pe Iisus, după ce a fost luat din grădina Ghețemani, că este dus în fața Sinedrului. Planul de mântuire și faptul că El a acceptat ca Tatăl, a acceptat planul de mântuire trasat de Tatăl, i-a dat această pace și serenitate de merge mai departe. Aici știți ce este făcut? Judecat. Da? Este ce? Batjocorit. Domnul Iisus Hristos a fost batjocorit în locul meu. Pălmuit. Ce mai este? Scuipat. Este scuipat. El, Prințul Universului. Nu știu dacă noi ne realizăm, pentru că de multe ori ne-am obișnuit cu istoria Domnului Iisus Hristos. Încât mi se pare, dar atunci când meditezi în profuzime și zici, El, Dumnezeu, El, Prințul Universului, să fie scuipat de Cel pe care i-a făcut El și i-a creat? Doar un cuvânt, doar o privire, dacă s-ar fi îndreptat asupra Lui, i-ar fi nimicit pe toți pe loc. Da. Dar Domnul o face pentru tine și pentru mine. Pentru că El știe că El o face în locul nostru, ca să poată să ducă la mai departe acest plan de a ne salva. L-au luat, l-au biciuit, i-au pus coroană de spic pe cap și l-au târât în fața la Pilat. Și acolo ce au spus bătrânii?
luați-l pe el, crucificați-l, el se dă drept împărat. Noi nu avem alt împărat decât pe Cezar. Iată cum se leapătă de Dumnezeu cei care aveau ce legile în mână. Nu au putut vedea pentru că Satana și demonii cei răi erau acolo prezenți. Tot ce vedem noi aici, toți aceia care s-au comportat, erau conduși de cine? De îngeri cei răi. Demonii cei răi și însuși Satana era prezent acolo ca să facă acest rău. De ce? Ca să-l zdrobească, să-l omoare. Ei nu putea suporta că era cineva pe acest pământ care n-a greșit și care nu a avut păcat, care a putut arăta întregul univers că există cineva care poate să plătească prețul pentru noi. Întreg, unde există salvare. Întreg universul, toate lumile necăzute în păcat și toți îngerii urmăreau cu atâta interes această carte, această istorie care se scria pe pământul nostru. Îl urmăreau pe cine? Pe conducătorul lor. Îl urmăreau pe prințul universului, pe Dumnezeul lor să vadă ce face. Cum credeți că se întâmpla în inimile lor? Și ce credeți că simțeau ei văzând pe prințul lor cum îl bate, cum îl scuipă, cum îl aruncau? Erau, spune Ellen White, în Hristos Lumina Lumii, că oștirile stăteau pregătite doar un semn de la Tatăl să facă, ca ei repede să intervină și să elibereze pe Domnul lor. Pe niciun semn nu se face. Și Domnul Iisus Hristos este biciuit, pălmuit, scuipat, batșocorit. Iar El zice, ce zice? Iată că nu știu ce fac. Pe cruce. Și înainte de asta este ca un miel pe care îl duci la măcelărie. Ca o oaie mută înaintea celor ce-o tot. Și eu de câte ori am zis, și de asta spun că uneori când mă gândesc la Domnul Hristos, regret păcatele mele și mă prind cu speranță de planul de mântuire ca Domnul să mă ierte. Că nu am fost uneori la înălțimea pe care Dumnezeu mi-o cere. De ce? Pentru că, uite, Domnul îmi dă modele să tac, să rapt, chiar și atunci când sunt batjocorit. Chiar și atunci când sunt pălmuit. Pe drept? Pe drept era Domnul Iisus? Nu. Nu. Aha, cu Domnul Iisus. Nu, pentru Domnul Hristos Am spus că Domnul Iisus nu avea niciun păcat. Exact. N-a avut niciun păcat, nicio purtare urâtă, a fost bajocorit, insultat și vorbit de rău. Și atunci când ne gândim la Domnul Hristos și vedem ce a făcut pentru noi, inima ni se umple de admirație, de dragoste și se Doamne, cât de minunat ești Tu pentru mine. Și iată-L pe Domnul Iisus, bătut, biciuit, cu coroană de spini și trebuie să ducă sus ce? Crucea. Omorât pe cruce era ce? Și era blestem. Cine era omorât pe cruce era considerat ca fiind un om blestemat. Blestemat. Da? Un om care nu mai avea nicio valoare. Și iată-L pe Domnul Iisus că acceptă S-a ce? făcut blestem pentru noi. S-a făcut blestem pentru noi. Și acceptă ce? Crucea. Pentru fiecare dintre noi în parte. Astăzi lăsați mintea și inima voastră să mediteze la această dragoste imensă pe care Dumnezeu vă arată și vă spune pentru noi. Și iată-L cum merge. Și la un moment dat ce face? Cade sub cruce. Și se ridică și merge. Până când cele din urmă cu Simeon ia crucea și îl duce până în capăt. Numai puțin. Da. Aș adăuga ceva. Spune că când Domnul Iisus a mâncat Sfânta Cină, din seara de joia, n-a mai mâncat în zilele ăștia deloc. Și era și obosit, și era și flămând, și era istovit. El n-a mai mâncat. Era și partea aceasta fizică, dar era partea spirituală și lupta spirituală care se dădea în sufletul lui. Mulțumesc, Tatăl. Iată-L ajuns pironit. Unde se găsește Domnul Iisus? Unde? În mijloc. Între cei trei. Care este dintre cei trei? În mijloc. În mijloc. Între cei doi tâlhari. Între cei doi tâlhari. Și l-au pus acolo ca să fie văzut de toți. În centru. Și acolo sus scria regele iudeilor. Iudeilor. I-a scris sus acolo vina pentru care este crucificat. Iată-L pe Domnul Iisus Hristos crucificat.
Ne-am obișnuit să vedem imaginea aceasta și nu ne mai șochează. O vedem în biserici, în picturi, în fotografii, o vedem acolo pe cineva târnat acolo și ne-am obișnuit să vedem lucrul acesta și nu ne gândim la cât de groaznic poate să fie lucrul acesta. Atârnat, corpul tău să atârne doar în niște piroane. Ți se sfâșie carnea, Considerată ca cea mai groaznică moarte. considerată ca fiind cea mai groaznică moarte. Da? Deci Domnul Iisus Hristos moare și suferă atât fizic cât și spiritual. Durerea spirituală pentru păcatele lumii întregi zăceau și erau aruncate asupra lui. Iar știți care a fost cea mai mare durere pentru el? Este aceea că Dumnezeu Tatăl trebuia să facă ceva. Să despartă de el. Să-și întoarcă fața de la el. Să nu mai vadă suferință. Nu. Din cauza păcatului. Toate păcatele lumii întregi, cele mai oribile păcate, cele mai oribile crime, cele mai oribile lucruri făcute de cineva pe acest pământ, erau aruncate asupra Domnului Hristos. Iar Dumnezeu Tatăl, înaintea întregului univers, trebuia să-și arate dezaprobarea față de aceste lucruri și față de aceste păcate. Trebuia să-și întoarcă fața de la Fiul. Cu câtă durere în cer era o liniște deplină. El noi spune că nicio harpă nu mai era atinsă. Prințul cerului stă atârnat între cer și pământ. Iar toate păcatele lumii întregi zăceau asupra lui, păcatele mele și păcatele voastre a fiecăruia. Și păcatele lumii întregi. Iar cea mai mare durere a Domnului Iisus Hristos a fost aceasta. Care a fost strigătul lui? S-a sfârșit. S-a sfârșit. Iartă-i că nu știu ce fac. Sasă rugăciunile care a făcut-o pentru ei. Strigătul de durere al Domnului Iisus Hristos a fost: Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit? Domnul Iisus Hristos n-a murit o moarte normală, așa cum au murit toți oamenii și așa cum mor toți oamenii acum. Domnul Hristos a murit de moartea a doua, pe care nici eu, nici voi nu o dorim. Pentru că Domnul Iisus Hristos a gustat-o pentru toți aceia care își vor predea viața Lui. Și ne-a salvat de moartea a Și doua. ne-a salvat de moartea a doua. Deci Domnul Hristos a gustat acea moarte pe care, dacă oamenii nu își vor predea viața Domnului Hristos și dacă nu îl vor accepta ca mântuitor al lor, va trebui să-și asume păcatele pe care le-a făcut și să cunoască când Dumnezeu Tatăl își întoarce fața de la ei. Și este moartea cea mai groaznică, moartea a doua. Deci adă-L pe Domnul Iisus Hristos plătind prețul până la capăt. Și El a făcut ceva la sfârșit. Și aș vrea ca să citim, pentru că acestea sunt exact cuvintele care s-a spus. Era cam pe la ceasul a 6-lea și s-a făcut întuneric peste toată țara până la ceasul al 9-lea. Soarele s-a întunecat și perdeaua dinăuntrul templului s-a rupt prin mijloc. Iisus a strigat cu glas tare: Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. Și când a zis aceste vorbe, și-a dat Duhul. Sutașul, când a văzut ce se întâmplase, a străfit pe Dumnezeu și a zis: Cu adevărat, omul acesta era neprihănit. Și tot norodul care venise la priveliștea aceea, când a văzut cele întâmplate, s-a întors bătându-se și în piept. Totuși, cunoscuții lui Iisus și femeile care însoțiseră din Galileea stăteau departe și se uitau la cele ce petreceau. Mulțumesc! Iată priveliștea de la sfârșit. Când Domnul Iisus s-a strigat, s-a isprăvit și ne-a mai spus totuși ceva. Cu toate că păcatele erau atât de puternice asupra lui, El a spus: Tată, în mâinile tale îmi încredințez Duhul. El știa că chiar dacă păcatele acelea erau asupra lui, nimic nu îl putea despărți de dragostea lui Tatăl. El încă știa că e Tatăl lui. Și îl spune: îmi încredințez Duhul în mâinile tale.
rămas la înălțimea cerută până la sfârșit. Și întreg universul a văzut caracterul lui Dumnezeu și a văzut toată legea, splendoarea ei și tot caracterul în frumusețea lui. Atunci planul și înșelăciunea și minciunile lui Satan au fost arătate în fața întregului univers. Atunci diavolul știe că planul lui s-a terminat. Că un preț a fost plătit pentru popor, pentru toți aceia care vor crede în Domnul Hristos și vor accepta jertfa lui ca să fie mântuiți. Acum nu mai are acces în univers. Nu mai are acces la tron. Pentru că Domnul Hristos a răscumpărat acest pământ prin jertfa lui și prin sângele lui. Acum El este reprezentantul pământului nostru. S-a terminat cu înșelăciunea. Și foarte curând va veni să-și ia poporul. Problema este a mea. Știind toate acestea și văzând ce Domnul Hristos a făcut pentru mine, îmi place acest lucru. Samuel, citește-mi, te rog. Iisus și eu ne-am întâlnit la cruce, iubirea Lui ne-a renăscut, iubirea Iisus și eu, ce dulce ne-am legat. E un cântec, e un cântec. Este un cântec. Și am luat aceste strofă din cântec pentru că îmi place enorm. Iisus și eu. Unde ne-am întâlnit? Acolo unde El a plătit prețul pentru mine. La cruce. A fost eu bun și pentru că sunt eu bun, Dumnezeu mă acceptă? Nu. Ce este? Iubirea Lui, dăruirea Lui mi-a renăscut în mine iubire. Și ceea ce ne-a strâns împreună. Este minunat. Acel om care a compus acest cântec a simțit și a cunoscut această dragoste pe care Dumnezeu o face și o dezvoltă în inimile noastre. Iisus și eu spre țara minunată, oricât de greu, povara vieții firii din drum nu poate să ne abată, Iisus și eu alături vom păși. Mulțumesc! Iisus și eu spre țara minunată. Ne-am întâlnit la cruce, dar nu vom rămâne aici, ci vom călători împreună spre ceva mai bun, spre ceva mai măreț ce ne așteaptă, spre ceva minunat. Oricât de grea povara vieții ar fi, oricât de multă suferință s-ar întâmpla, ce spune aici? Nimic din drum nu poate să ne bată. De ce? Pentru că noi alături vom păși. Domnul Hristos ne va însoți tot în drumul dacă mergem alături cu El. Iar astăzi, ceea ce îmi spun mie și ceea ce îmi spun vouă și a tuturor este: primește pe Iisus în inima ta, în fiecare zi și în fiecare secundă și mergi alături de El. Căci dragostea Lui va renoi legământul cu tine, căci dragostea Lui va renoi dragoste în tine și cu El vom putea păși. Iar nimic din drum nu ne va putea opri. Domnul Hristos n-a rămas doar la cruce. Dacă s-ar fi oprit istoria noastră la cruce, am fi fost triști și abătuți. Dar istoria noastră merge mai departe. Mirabela? A găsit piatra răsturnată de pe mormânt, a intrat înăuntru și n-a găsit trupul Domnului Iisus. Fiindcă nu știa ce să creadă, iată că li s-a arătat doi bărbați, îmbrăcați în haine strălucitoare. Îngrozit de femeile și-a plecat fețele la pământ, dar ei i-au zis: pentru ce căutați între cei morți pe cel ce este viu? Amin. Iată biruința. Domnul Hristos se ridică din mormânt ca un biruitor. El are în mână ce? Ce are în mână Domnul Iisus? Cheile. Cheile. Vieții. Cheile morții și locuinței morții. Mersi. Domn, dacă cineva moare în Domnul Hristos, el nu va putea rămâne acolo. El va veni ca să le ia acasă la el. Deci, Domnul Iisus Hristos are în mână cheile. El este biruitor al morții. El a ieșit învingător și biruitor din mormânt. Piatra a fost dată la o parte și îngerii au spus celor care plângeau și se tăguiau: voi trebuie să fiți fericiți și bucuroși, pentru ce căutați între cei morți pe cel ce este viu. Deci Domnul Hristos este viu. Domnul Hristos este la tronul Tatălui Ceresc.
Domnul Hristos este mijlocitorul nostru. El poartă semnele crucii. Și ori de câte ori mergem către El și rugăm ca să ne ierte păcatele și ori de câte ori ne întoarcem fața spre El, El mijlocește înaintea Tatălui pentru noi. Să nu ezităm să ne întoarcem fața către Domnul Hristos. Și aș vrea să terminăm cu această frumoasă, minunată făgăduință pe care Dumnezeu ne-o dă. Tantes? Lasă că citesc eu. Să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa Tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Amin. Amin. Iată această mare făgăduință pe care o cunoaștem cu toții și de care Domnul Iisus ne spune: da, eu mi-am dat viața pentru tine, am ieșit biruitor din mormânt, dar nu se va termina doar aici. Să nu vi se tulbure inima. Eu mă duc la Tatăl acolo. Să vă pregătesc un loc ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Deci eu mă voi întoarce și vă voi lua. Avem făgăduința că cât de curând vor fi acasă împreună la Tatăl nostru Ceresc. Mai sunt timp puțin și clipe. Nu știm cât va fi. Pe mine doar un lucru mă interesează. Și știți care? Acela de a merge cu Isus. Zi de zi și clipă de clipă să merg împreună cu El. Pentru că Domnul Hristos este biruitor și atunci El se va ocupa de ceea ce a promis. Eu singur lucru am să de făcut. Acceptarea Domnului Iisus Hristos ca mântuitor în viața mea. Doamne, te accept să fii Domnul meu și mântuitorul meu care mă conduci zi de zi și clipă de clipă. Dragii mei, acceptarea Domnului Iisus Hristos nu se face doar la botez. Acceptarea Domnului Iisus Hristos se face în fiecare zi. Înainte de botez și înainte Se de face și înainte de botez și la botez o pecetuiești în fața tuturor oamenilor și în fața Universului. Dar mergerea cu Domnul Iisus Hristos treptat se face zi de zi. Da. De fiecare dată când te gândești la El, de fiecare dată când deschizi Biblia și o citești, de fiecare dată când asculți o predică, de fiecare dată când asculți o cântare despre Dumnezeu și care îți înalță inima spre ceruri, tu mergi cu Domnul Iisus. Alegeți, tinerii mei și noi cei care suntem părinți și mai în vârstă, să mergem cu Domnul Iisus. Să nu ne fie frică și să nu ne fie teamă să ne împotrivim păcatului. Din contră, ce zice? Îngroziți-vă și împotriviți-vă păcatului. Îngroziți-vă să faceți rău. Feriți-vă să faceți rău. Mergeți cu Iisus, ca El să-și îndeplinească această făgăduință, că ne va lua și ne va duce în casa pe care El ne-a pregătit. El ți-a pregătit un loc. Un loc special pentru tine. El l-a pregătit. Domnul să ne binecuvinteze pe fiecare. Pe fiecare să ne binecuvinteze că El ne-a dat această minunată ocazie și această minunată speranță pe care să nu o pierdem niciodată. Și chiar și atunci când suntem ispitiți și chiar și atunci când inima noastră este întristată, să nu uităm că suntem prețioși. Încât? Cine spune textul, Daur? Încât a dat pe singurul său fiu. Pentru ca Oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Amin. Amin.